Salut, sunt Eusebiu de la Vero Vita House și astăzi vreau să fac ceva fain. Un steak de Angus cu ciuperci de pădure, hribi în stare deshidratată și un mix de ciuperci de pădure. Foarte, foarte, foarte gustos o să fie. Bun, trecem la treabă. Bun, am revenit. Vreau să vă arăt carnea, în primul și în primul rând, ingredientul de bază, principal. Carne de Angus, cum am spus, extra maturată. Nu mă întrebați cum e extra maturată, că nu știu. Avem ciupercuțele, crib și mix de pădure, foarte, foarte gustose. Avem piper și sare. O sare bună de Maldon. Fac reclamă la sarea asta că e bună tare. Ce vreau să spun e că condimentele pentru mâncarea aceasta, pentru steak-ul ăsta, nu trebuie tot felul de condimente, doar sare și piper, ca să simți aroma asta a cărnii. Bun, și am pus ca și extra pe lângă, o să vă arăt farfuria când termin, niște vinete coapte la foc de lemne. Da, bun, trecem la treabă. O să feliem carnea, niște felii așa groase, probabil de vreo 2 cm. Așa. 2 cm să fie. Carne super. Uitați cum arată. Minunată. Date în câteva felii. Super. Asta nu prea are. Așa. Și așa. Super, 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 super. O să arate superb. Bun. Acum punem sarea. Sărăm. Și va da un foarte, foarte bun gust. Apoi piperul. La fel. Să pun generos. Apoi să vă arăt secretul cum să prăjiți steak-ul să iasă un steak bun, tare bun. Între timp, punem și apă pe ciupercile astea fierbinte ca să le hidratăm. Știați că în stare hidratată ciupercile își păstrează, și nu doar ciupercile, ci legumele, își păstrează cel mai bine aroma și gustul. Da, în stare deshidratată, uscate. Uscate cu cât, spre exemplu, le usuci la soare. E un lucru super, extraordinar. Să fie uscate la soare. Sau, da, metodele acestea convenționale, tradiționale, românești. Super! Acum, ajutăm cu cuțitul, un pic tapăm așa cu cuțitul ca să intre în carne. Puțin, ca să o putem întoarce, să condimentăm și pe partea cealaltă. Maria, îți place ce fac aici? Da. Și eu. Și ți-ți place, Grace? Da. Super. Astea sunt ajutoarele mele. Ele se uită. Faci poză? Unde faci poză? Ciupercuțele au stat cam aproximativ 15-20 de minute la hidratat.
Da? S-au hidratat după cum puteți să vedeți. Au fost subțiri prima dată, dar acum ele s-au hidratat, au primit din nou savoarea și gustul care l-au avut. V-am spus că așa se păstrează cel mai bine gustul și mirosul. Vezi ce miros are. O, Doamne, de pădure. Neapărat trebuie să încercați și voi, neapărat. Acum le punem la stors, la scurs, nu la stors, la scurs. Trebuie să învăț termenii ăștia. Punem în chestia asta. Frumos. Bineînțeles, i-am clădit un pic. I-am clădit un pic așa. Frumos. Mai putem clădi un pic de apă rece. Eu am pus apă fierbinte. Mai rămas una și trebuie de făcut pradă. Așa. Vedeți? Frumos. Așa trebuie să faceți și voi. Să le încălziți. O ciupercuță. Așa. Frumos. După aia, aici au fost 50 de grame, 60 de grame. De 60 de grame uitați. De aici faci 2 porții bune de ciupercuțe. Super tare. Bun, le las aici la storgă bine de apă. La final, adică mai târziu puțin, puteți să le absorbiți cu un pic cu un șervețel de bucătărie, le puteți absorbi de apă să rămână fără apă. Dacă nu, nu e nicio problemă, că ele se scurge și în tigaie frumos se vor cărcăli, sau cum să spun, cărcăli, un pic, adică vor fi trase la tigaie. Da, trase la tigaie. Bun. V-am spus că învăț acum termenii de așa. Bun. Ne vedem mai târziu. Super. Acum avem ciupercuțele astea, să le tragem la tigaie. Frumos. Punem un pic de unt, un unt foarte, foarte bun. Unt, așa. Îl punem aici. Îl aranjăm puțin așa. Așa. Tragem tigaia. Super. Așa, mai am o chestie aici. O să folosim pătrunjel la momentul potrivit. O să folosim pătrunjel. Și am să-i pun un picuri, 2 picuri, 3, cam 3 picuri, 4, hai, de ulei trufat. Nu ulei de trufe, ulei trufat. Ca să dea un gust de trufă și explozie de gust acolo cu hiribile și ciupercuțele de pădure. Minunat! Da. Cum am spus, am lăsat să se scurgă ciupercuțele de apă. Bine, bine, bine. Între timp, steak-ul nostru stă frumos, să topește sarea, piperul, acela sucul, acela intră frumos în steak și o să fie extraordinar, extraordinar. Așa, frumos. Ribuțele. Nu știu cu jucăria asta cu asta, dar nu știu, jucărie sau am găsit eu pe aici bani. Fain tare. Ai, ce miroasă, păcat că nu simțiți mirosul care merge de aici, extraordinar. Deci și la aceste ciupercuțe, ca să simțim aroma, flavor-ul lor, noi folosim doar piper, sare de mare, maldon, puțin de pătrunjel și
câțiva picuri de ulei trufat. Așa. O, Doamne, ce minunat miroasă! Am zis sare. Piper ruș. Aveam pe un prieten, îl chema, era așa, nu numele lui, nu era Piperuș, dar aveau porecla și îl strigau Piperuș. Era așa, orice făcea repede. Da, nu trageți voi concluzii. Deja au primit culoare frumos. Imediat punem pătrunjelul. Acum să punem câțiva picuri, cum am spus, de ulei trufat. 1, 2, 3. Super! 3, am zis 4, dar 3 au venit. Un picuri erau cât. Au, ce miros! Vai, ce miros! Astea, ciupercuțele acestea, nu trebuie mult. Ele nu au nevoie de mult să se facă, să știți. Dacă le faci prea mult, o să aibă un gust așa, o să fie tari, o să aibă un gust așa. Bine, poți să mai pui usturoi, chestii din astea, dar că nu mai punem usturoi să mai luăm noi din gust. Așa, e păcat, știți? Știți, cum să nu știți. Super. Acum, o să pun un pic de pătrunjel. Pun așa artistic, să se vadă la cameră, așa artistic. Pac, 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 pac. Așa. Mi-mi place așa mai mult. Voi puneți așa după cum doriți voi, dar mi-mi place așa puțin mai mult pătrunjel. E și frumos pe deasupra. Super. Și ce am mai zis că fac? Uite, am aceste vinete coapte la grătar, la coverne. Vreau să le pun, să se mai încălzească ele aici frumos, cu ciupercele, să se îmbină una între alta. O să fie, Doamne, că nu știu cum să zic, cum o să fie. Bun. Bun, tare. Da. Atât picat. Asta va fi o fel de garnitură pentru steak-ul. Da? Bun, minunăție. Știți voi, gustul omului, e gustul omului. Gătitul este o artă așa care pur și simplu nu are limite și nici sfârșit. Totdeauna va fi loc pentru mai bine, pentru altceva nou, combinație specială și deosebită. Minunat! Bun! Ne apucăm de steak în dată. Gata. Asta gata. Bun. Am ajuns și la steak. Am pus puțin unt în tigaie. Așa, numai puțin. Să nu puneți mult. Nu trebuie puțin. Trebuie puțin doar.
Așa. Și la asta. Dăm focul. Dăm focul mai slăbuț. Dăm focul mai slăbuț. Așa. Ce e interesant la steak e că nu ai voie să îl împungi cu furculița. El are propriul lui suc și înăuntru propriul lui suc îl trăjește, să zic așa. Marginile. Prima dată facem marginile, adică îi facem un fel de seal, așa, îl închidem marginile, dar sucul să nu iasă. Da? Așa, fiecare latură a steak-ului, puțin o... Acum eu am așa carnea asta e extra maturată și nu mai știu cum am zis, dar important este să fie o carne de vită, merge și de vită bălțată românească și de care aveți voi. Important e să o gătiți corect. După ce o scoateți de la frigider, ea trebuie să stea aproximativ 30 de minute la temperatura camerei. O sărat, o condimentați, sare și piper, nu uitați, da? Și după mai lăsați 20-30 de minute ca ea să-și tragă sucul de sare și de piper în carne. Bun. Revenim. Am lăsat 7 minute pe o parte, 7 minute pe cealaltă și acesta este rezultatul. O carne foarte gustosă. M-am spus, nu ulei mult, foarte puțin ulei și numai ungem tigaia și punem steak-urile, mâncăm aproximativ 7 minute, depinde cum vă place și pe o parte, 7 pe cealaltă și îi gata. Vă arăt imediat farfurile. Vă pup! Bun, asta am terminate, nu de mâncat, ci de făcut. Da? Super! Și mai bine făcute și medium și bine făcute. Așa mâncăm noi. Ce zici, Dragoste? Da, nu zice, ia mănâncă. Uite, hai să tăiem asta îi bine făcut. Așa arată un steak care îi bine făcut. Este o carne foarte mare, uitați. Minunat. Un steak medium. Acesta este medium. Foarte apetisantă carnea. Și foarte bună. Da. Bun. Vă urez poftă bună. Sau ne urăm poftă bună. Și sper că ați învățat ceva și să faceți și voi. Imediat vă arătăm farfuria cu ciupercuțele și cu vinetele coapte pe foc de lemne. Cam gata, ciupercuțele în mijloc, pe margine steak-ul, un gust foarte bun, cărnița a ieșit apetisantă, moale, foarte bună. Nouă ne place well done cel mai mult, adică bine făcut.
Și cam așa arată.